Buongiorno a tutti! Buona dimineața, fetelor! Ciao, buona dimineața, Emilie, cum e? Buona dimineața, fetelor! Îți place Livian? Numai pe tine, numai în tine, mă uitam numai pe sub tine, peste tine, peste tot. Și îți place bine. Sau nu? Vezi că are la fel ca tine așa un pic de negru. Da, da, am observat. Păi am vrut să fim la fel. Da, chiar stă bine. Mulțumesc. Stă bine, Ramona. Stă mult mai bine! Nu mai încerca să o dai. Deloc. Ca și cum că nu ai greșit tu, că eu am greșit. Am greșit. De ce e trimis la Nicola? N-am zis că e rău ce-a făcut. Adică, bata, e foarte rău. Adică n-ai cum să faci așa ceva. Dacă n-ați fost de față, n-ați fost. Ferească, Dumnezeu, dar ce reacție ai. Așa mi-ai făcut și mie cu Livia la un moment dat. Da, auzi, Bianca, nu mai vine îi spui, bă, mă deranjează decât să te îndepărtezi și poate ea ia măsuri. Nu pot să-mi păstrez prietenia față de ea, fiindcă ea a făcut ce a simțit. O săptămână de trecută ai demonstrat și ai vrut să demonstrezi. Felicitări, bravo. Nu, din toate fetele a reușit să mă rănești. Eu nu am de gând să accept ce zici tu. Bine, draga mea, nu te mai bag în seamă din acest bine, moment. Bine, ok, pentru nicio mine problemă, ești nu mă mai băga. La revedere, vrei tu să o duci în altă extremă și penibil. În ultimele zile chiar am simțit că, cum ai zis tu, suntem pe aceeași lungime de unde și chiar ne-am apucat. Te înțelegi mai bine cu el, minte sincer, și nu trebuie păi știu că să fiu falsă ca și tine, să mint. Nu pot. După opinia mea, Pirui, ai periat-o, da. Să mai demigra peste tot. Mulțumită mie, lumea acum te vede altcumva, pentru că eu te-am victimizat, da. Auzi, Ela? Da, spune. Ce părere ai de postarea pe care a făcut-o Jadorir? Dar nu-mi pasă, nu vreau să mă vorbesc despre el. Să fie sănătos și păi să fie fericit. A clarificat niște lucruri. Nu mă interesează. Ăla, mesajul la pe care ți l-am arătat eu, ăla. Nu știu la care. Că și mie mi-au trimis susținători ele să nu îi mai spun absolut nimic. Da, foarte bine și chiar vă rog să... Nu fi curioasă, ăla. Dar eu nu sunt curioasă. Nu vreau să aibă nimic cu ea, o zis. Păi, dar nu asta era ideea. El a bat spre mine. Da, pe această cale să-i mulțumim. Eu nu vorbesc de... Trebuie să-i mulțumim la Oprică, care a fost binevoitoare și a ajutat. Da. Vorbesc de mesaj în privat, vorbesc de postare publică. Da, păi în urma... A ceea ce a spus Oprică, Oprică, tu nu știi, Oprică, eu zis la Jador de o zi, două, că el a avut ceva cu Andy. Dar de ce eu zis acum? Și că m-a alergat pe... De ce eu zis acum și nu eu zis când a fost? Niște atunci. Minciuni gogonate, dar nu mă interesează. De... Până la urmă, ce-i da să se întâmple, se întâmplă. Cred că e mai bine să... De ce, zic clipul cu ei? Cu treaba asta. Cum să nu mă, e posterile... Ai văzut postarea, ai citit-o? Întreabă pe ăla, posterile lui are legătură, postarea lui are legătură cu aia. Da, nu, asta exact. E ideea, ideea e că el povestea tot ce spuneai, mă, de ce n-ai stat la el la ușă, de ce ai venit, de ce te-ai întors. El spune toată povestea lor din ultimele luni. Da? Postare, nu știu că ai citit n-am atent. Citit. Păi, nici eu. Eu am făcut screenshot, dacă vreți. Nu, e cazul, stai, ne știi, s-a terminat tot, e ok. Știi cum e,
majoritatea, știți, de aici, el se leagă de 1% din greșelile mele în urma, în urma acțiunilor lui sunt acele greșeli. Și eu nu asta vreau să scot în evidență. El oarecum confirmă tot ce spuneam de-a lungul timpului. Marius, că tu n-ai făcut niște lucruri și de ce nu le făceai și fix asta a spus el. Că n-ai făcut exact ce spuneam, de ce n-ai? De ce nu te-ai dus acolo? De ce n-ai făcut aia? Marius. Eu fără să vorbesc cu el și el fix acum a scris acolo... Da. Continui să respect în continuare, normal, în urma, nu știu, poate telefoanelor pe care le-au dat cei din producție, sau mă rog, în urma intrării lui în direct, așa, ca să zic mai bine, și a fost ajutat oricum că la această postare, dar nu e nicio problemă, i-am înțeles. O, el a tot cu ajutatul, ești dacă a fost ajutat, frate, dacă unul spune, mă, de ce n-a stat la ușa ta, în condițiile în care nu se putea sta la ușa lui. El a dat să le zice ce enervezi. Păi nu mai vreau să vorbesc despre el, gata. Dacă ești atentă la ce spune el acolo și ai fost... Am fost foarte atentă. Și eu pot spune multe într-un mesaj. Dar adevărul să fie altul. Și prefer să nu mai spun mai mult de atât și chiar vă rog pe tema aceasta să nu mai îmi spuneți deja. Doar lăsați-mă, suferința mea o să suferă. Ela, spate, eu ți-am să comentăm oricum ceva ce a fost public. Nu, da, ce da, poate... nu mai vreau să comentez nimic. Poate asta e ideea lui, ca să se comenteze aici. Nu mai vreau. Da. Cred că de asta are el nevoie să vorbim noi într-un episod de el. Că... Poate are nevoie. Uite, ce să zic. Nu cred. Ia vă rog frumos, de acum pe el o să deranjează numai când e vorba despre Livian. Oh! Gata, vrei atitudine acum, vrei tu, nu? Vedeți că iau atitudine. Ai vorbit cu Jador? Da, bineînțeles. A, am înțeles atât. Te-a dat voie Jador? Bineînțeles. Probabil dacă era un mesaj bun pentru Ela, atunci nu o deranjează. Asta am spus. Jador. Doar că o deranjează, trebuie să o înțelegem. Da, a fost vreodată dar trebuie să-și asume. Dar nu denigrează prin mesajul ăla, nu vorbește urât despre ea. Dacă era ceva gelăutat la adresa Elei, era bun primit. Așa că Jador și-a spus părerea, probabil o deranjează. Din ultimele luni, între ei. Și eu am primit un mesaj la susținătorii lor, mi-au trimis un mesaj, au zis nu mai vorbiți despre ei. Da, eu zic Jador, clar, nu mi-au trecut sentimentele pentru Ela, nu mai vreau să am nimic cu ea, vreau să-mi văd viața. Și în același timp scria mesaj, exact în același timp, scria mesajul unui prieten, mă rog, adminul lui sau așa, îi scria total altceva. În același timp. De-aia vreau să nu comentez mai mult de... E ok, apreciez gestul lui, s-a chinuit. Poate mai ține la tine, dar foarte nu vrea, nu okay, vrea să mai bine nimic cu tine. Bine, noi nu ne iubim, nu ne-am iubit niciodată, să lăsăm așa lucrurile. Oricum, n-are rost. Dar ea nu, eu nu trebuie să atacă el așa. Pentru că știți adevărul și încercați. Hai puțin, eu și adevărul. La comentez o postare publică făcută de Jador, nu povestesc ce mă între ce zic eu. Da, au fost și multe postări. Auzi, au fost multe postări de ale mele publice și nu le-am mai adus nimeni. Ela. Poate a simțit nevoia să o... Pirui, vrei să o tragi acum pe... la prieten pe Facebook, eu, l-am și mi-a apărut postarea. Pirui, vrei să o tragi pe Ela în jos acum, auzi, să apropii finala? Auzi, multe trebuie a spus adevărul aici, foarte clar a spus adevărul și tot când a venit Ela. El... Jador a zis așa, nu mă, hai Jador, cum ce a zis în spate tot timpul. Da, da, când te-am spus că mi-a spus Jador că te iubește, ți-a convenit să spun. Asta zic, numai un pic, știi câte menționări am avut eu în care mă felicitau că a spus adevărul despre tine. Cum, că am zis, că a zis Jador că te iubește și ție la tine? Alea nu le mai știi, spune. Nu, dar nu le știu. Păi normal dacă asta au fost zic. Așa, dar după aia... Am avut foarte multe menționări în care mă felicitau că spun adevărul ce-o zici Jador în spate. Dar acum că o spus că nu te mai vrea și că vrea să-și spus în spate, viața, a făcut-o public. Cu atât mai mult. Public, ca și cum mi-o scris mie. Foarte frumos, înțelegi? Eu m-am umilit că am luptat și m-am mințit singură eu, dar eu știu, eu sunt conștient. Nu, lasă. Păi nu, dar asta e adevărul. Hai să spunem adevărul, de ce? Atât tu cât și Jador sunteți doi oameni. În egală măsură vinovați, dar nu despre asta vorba. Asta am zis și eu. Păi, dar de mare despre ce este vorba? Că tot asta o dăm, despre ce este vorba? Despre asta e postarea, că ești vinovată? Băi, Marius, băi, da, despre asta a sunat o prică să-i spună că mă sărutam, că nu știu ce, cum s-a făcut cu Iancu, că niște minciuni care nu au existat și Dumnezeu e sus și n-are rost să le mai aduc de 1000 de ori, pentru că oricum omul și-a... Nu înțeleg de ce ăla de... Asta zic, ăla nu e grav că o crede pe oprică. Da, credibilitate l-o oprică. Păi dă credibilitate. Păi cum să creadă în ea, că nu... Da, îi dă, îi dă. Uite că i-o dat. Destul de rău. În secunda, în jumătate de oră, s-a fost... Păi un om care te iubește ție la tine, o crede pe oprică? Da, oprică care s-a văzut că a mințit în nenumărate rânduri aici. El este omul care crede. Da, el a crezut. Chiar crede. Dacă a încercat să-ți facă rău gratuit oprică, greșește. I-am spus, și am mesajele cu oprică. N-are nimic de câștigat. I-am zis, facem după 3 săptămâni, o lună, bă, ce-o lângă asta, tu oricum nu ești cu el, nu era în casă cu el, adică nu e ca și cum te-ai încercat. Păi asta este, Marius. Oricum nu mai vrei să fiți împreună, niciun fel. Asta este, fiecare, știi, în spate tot vrem. Nu, dar asta zic. În spate bine, tot, ela cu Jador. Ai un răspuns, în spate tot vrem. Pe la prietenii noștri tot spunem că vrem, dacă nu e realitate și... Dacă vine Jador, iară-i cu ela. Cum iese la bani? O un pic și iară cu el. S-a combinat, ești doi făcuți. Doamne ajută, să fiți bine, dar dacă a făcut-o doar să-ți facă rău așa gratuit, e păcat. Da, de jur, Marius, stără mesajele, deci pe bune.
A făcut, eu n-am mai vrut să aduc aici ca să nu mai pronunț numele. Și, a fost supărată că a apărut episodul ăla în care Andreea m-a întrebat de bani și am zis, tu, am vorbit, am socializat, era normal, fata asta, Ramona. Pe cine? Când ai spus tu în emisiune de bani, da. Le-a dat ea împrumut și tu ai întrebat-o, ela ți-a dat-o plică banii. Na, și a fost supărată că am folosit cuvântul milă și a spus că da, ți-a fost milă de mine, lasă că zic eu la Jador, uite că ai fost și am spus, tu jur, nu, da, și era nu-i rău să-ți spui. Și a zis lui Jador și Jador imediat după a postat. Da, și după aia Jador a reacționat în jumătate de oră. Voi suferi în spate dacă voi mai suferi, dar sper să nu. Uite-mă, e liber. Uite-mă, e liber. Bolivian, ce ai? Uite-mă. Ce ai pățit? Te căpie? Te așteaptă cu brațele deschise. Tu nu vezi că ne asortăm? Nu, deloc, cu ea. Ce bine, vorbești, capisonul meu cu rochia ta? Bine, băia nou la ușă. Cine vezi că lucrezi în domeniul de schimbitar. Care reflexii de violent. Mai Livian, vine băiat nou și îmi dă băiat nou să cunosc. Bine, băiat. Și dacă vine băiat nou, eu dansez. Da. Vine o fată, nu? Nu iau prietenii. Hai, mă, adevărat, chiar vine? Nu, mulțumesc! N-avem! Nu. Sunteți foarte drăguți, vă mulțumesc! Bajalnac, nu mulțumesc! Te dau cu parfum? Hai, nu mai vorbi, duceți-vă la camera roșie odată. Dar ce avem de vorbit noi la camera roșie? El a murit, eu știu. Ce să vorbim? Cred că au aflat că ne-am întâlnit pe la film. Păi, unde ne-am întâlnit noi? La bazar? Lângă. Noi chiar ne-am întâlnit la bazar! Mai de mult. Era deschis acum 5 minute. Da, au fost. Dar ne-am întâlnit noi, domnul 2, au fost. Da. Eram cu nu știu ce tete. Am zis să dau niște bani pentru Manu, nu? Pentru timpul ăștia perioada. Ce tăminți acolo ăla? Era da, noi doi. Prea multe amănunte ăla. Nu vreau să ce spus, era cu mai multe fete. Da? Eu când m-am întâlnit cu ăla eram numai eu cu el. Ți-ai luat gumă, Bianca? Nu minți. Da. Și în perioada aia și... Erai și certa cu Bianca. Nu, aveam tani. Nu, că eram bine cu Bianca. Dar ce am și eu ceva afară. Ce dans? Bă, dar ce se potrivește? Ascultă-mă, au fost la petina lui Raluca. Și atunci au început, din 15 mai. Cred că trebuie să te bagă în glugă. 6, ce-a spus acolo? Cum? Te bagă în glugă. Pe cine, mă? Pe cine, mă? 8:30, cam așa. Eu estoi muy loca. Vrem o fată și un băiat. Să mi-a suferit pentru toată. Trei băieți și o fată. Fată pentru cine? Să mai schimbi aerul în casă. Poate intră Marian. Băi, de la prietenie! Doși în peste. Este interesant. Oh. Are cheia ilimitate. Nu vărți, broscă. Ce frumos! V-a plăcut videoul nostru? Bineînțeles că v-a plăcut, altfel nu erați aici pe canalul nostru de YouTube. Dacă vreți să vedeți mai multe videouri, nu uitați! Subscribe, like și share, bineînțeles! Iar pentru alte videouri, suntem aici pe canalul nostru de YouTube, Puterea Dragostei.